În altă ordine de idei, exporturile, ia să vedem, la PISA, am de făcut o bibliografie și am adus mai multe Deci la fiecare folder se pot crea subfoldere. Când dau click aici, le am pe toate subfolderele, toate aceste linkuri, observați că sunt în folderul principal. Rubric, de exemplu, ia să vedem solo, taxonomy. Cum voi putea construi o bibliografie? Voi crea o bibliografie, iată, voi exporta colecția aceasta sau voi crea o bibliografie. Voi alege ca format, observați că avem aici mai multe stiluri, APA, cred, 7. Și voi copia toată bibliografia în clipboard. Ok. Deschid Word-ul. Noi avem aici și un conector Zotero, unde pot edita citările. Aici este puțin mult mai simplu de lucrat, dar eu am să vă arăt o metodă rapidă. Și acum, dacă observați, le-am pe toate salvate în formatul cerut da? Bineînțeles că urmează curățenia, ele sunt puse în ordine alfabetică. Iată ce ușor poți construi o bibliografie cu ajutorul Zotero. Bun, asta se poate salva, n-am să o salvez. Bun, să închei prin a prezenta o altă aplicație interesantă care se numește ShareIt. Este adusă, eu deja o am instalată. O veți găsi dacă veți scrie pur și simplu ShareIt JuicePen. Este o aplicație care are și o parte tradusă în limba română ca aplicație, dar vă recomand să o lăsați în engleză. Și iată, vom putea descărca offline, aici, portable, da? Avem o arhivă, aceasta, da? Sau putem instala. Eu prefer versiunea portabilă, aceasta. Destul de mare, dacă observați. După download, fiind portabil, ShareIt poate fi instalat absolut oriunde. Eu deja am să închid aici și am să-l pornesc din nou. Cancel. Bun. Deci acum se știe de unde poate fi luat, există manual, JuicePen este excepțional și este gratuit. Acum, ce pot face cu ShareIt? Voi merge în D, unde deja l-am descărcat. O să vedem aici la dizertație, iată. Acum e curat, o să-l duc pe stick, de exemplu, tot în zic aici, da? În portable. O să-l dezarhivez. L-am intitulat eu dizertație, arhiva am intitulat-o astfel ca să pot lucra. Îl dezarhivez aici pe stick. Deci pot lucra și când sunt la servici. Problema e că de fiecare dată când nu iau laptopul cu mine să-mi aduc să-mi sincronizez. Asta nu mai este necesară. Iată cum arată. Da, aici sunt salvările. Voi merge aici pe ShareIt, veți vedea în formatul ăsta. Și bineînțeles că fiind portabil veți avea o mică problemă cu executabilul. Adică voi merge aici în etc, în bin și iată acesta este linkul de pornire. Voi da creează shortcut, copii și îl aduc aici în
în exterior, care să, pe stick, ca să pot porni aplicația. Iată cum arată șerițe. Așteptăm puțin să pornească. În acest moment eu am să șterg acest nod, că nu mai este necesar, și voi crea pentru licența mea, de exemplu, un fișier care se va numi introducere. Introducere, motivația temei. Observați că aici în dreapta am pagina cu conținutul și voi lua pur și simplu o idee care mi-a plăcut, de exemplu, acest articol. Voi lua efectiv conținutul acesta pentru că mă interesează în acest moment. Îl voi aduce aici. Bineînțeles că el deschid Zotero, deci nu funcționează conectorul pe Zotero a mea de acasă, unde sunt cu solo taxonomii, unde eram cu dizertație, da? Valorificarea taxonomiei. Am să-mi deschid, deja dacă îl deschid aici, el îl recunoaște. Sau am să salvez articolul aici. Percepția profesorului asupra taxonomiei solo în școlile, în sistemul de școală generală. Bun. Bineînțeles că în această idee, în afară de citare, care este în Zotero, voi lua și link-ul. E important să-l păstrez. Și bineînțeles că în această introducere voi vedea mai multe. Voi putea adăuga un subnod, iată, ca subnod, motivația alegerii temei. O să scriu normal. Alegerii temei. Ok. Am deja un subnod, introducere. Ce să scriu aici? Motivație. Să iau într-un text, dacă îl văd aici. Master tema. Nu știu dacă sunt aici. Și haideți să deschidem un fișier care mă interesează. Și avem aici structura, model, capitolele, motivație. Aici structura. Ce să scriu aici? Ceva. Consultare, ce e aici? Asta era reproiectare. Ia să vedem. Reproiectare, bla bla. O să iau textul ăsta, motivația, îl aduc aici și mi-am luat notițele. Bun, astea se pot reformata. Ce aș mai putea să introduc aici? Mai am întrebări de cercetare și așa mai departe. În fine. Deci, în funcție de cum aveți dumneavoastră aici, voi crea alt nod cu metodă, să zic. La metodă voi putea, și bineînțeles la subnod, aici sunt informații generale din bibliografie, dar pot să-mi fac un subnod unde este metodă. Metoda mea. Ok. La metodă. Voi lua de aici, să zic, care este metoda recomandată, să iau asta, și la metoda mea voi spune că folosesc, de exemplu, am proiectat ce am făcut eu pe aici, nu știu exact, acum doar le trântesc pur și simplu ca să le vedeți că ies. Se pot insera și fotografii. Bun. Dacă nu vă plac aceste fundaluri, aveți aici la preferințe, la temă, puteți schimba și fundalul textului, vedeți, selecțiile, iată, când fac o selecție single benește, linia curentă este verde, dar puteți schimba culorile pentru că implicit sunt cu negru și destul de obositoare. Deci de aici, cursorul, selecțiile, de aici, de la temă, da? Bun. Și acum ce fac cu toată această lucrare? Voi avea până în jos noduri, subnoduri. Sunt interesat să export
lucrarea și o voi face ca PDF sau ca pagină web sau text sau ca document Cherry 3 și poate fi importat pe în altă parte. Eu să zic că mi-am făcut, formatările sunt simplu de făcut aici. De exemplu, mie nu-mi convine formatul ăsta. Anulez orice formatare, dar o voi face în Word. Și voi face ca toate stilurile să se modifice. Bineînțeles că aici voi face și se poate folosi tab, deci poate fi formatat textul direct. Deci, și în măsura în care l-am formatat frumos, putem să-l scoatem, să-l exportăm ca PDF. Și mă întreabă, ce vrei să, numai un text, toate nodurile sau numai primul nod cu primul subnod. Eu spun toate, include și numele nodului, deci dacă notez corect capitole, chiar pot, dar e imposibil să faci. Da, ok. Ia să vedem ce obținem. Mă duc pe stick unde lucrez sau scriu aici pe stick PDF, dizertație, PDF-uri, salvez. Așa mi se pare corect. Aici am să fac un folder, că așa trebuie făcut, 2022 ianuarie 8, așa, pe cât 10, deci, și dau save. Dar trebuia, puțin, să vedem ce am salvat aici. Deci, dizertație salvă, iată. Dar văd că mi-a denumit, a păstrat, asta. Am rezumat-o. Motivația alegerii, observați că toate acestea se pot exporta. A doua variantă de lucru este ca simplu text și poate fi formatat. Dar dacă avem și imagini, e destul de dificil, toate ok, ia să vedem. Tot aici o să punem în folderul acesta, să vedem cine era. Suntem aici, salvez. Iată, și fiecare fișier este în Notepad în format TXT. Toate aceste fișiere pot fi după aceea comasate într-una singură în Word. Sau mai există o metodă. Putem exporta ca și pagină HTML, deci toate. Ok. Le voi duce în acest folder. Și ia să vedem fiecare ce ne-a salvat aici. Deci sunt în salvările pe 2 ianuarie. Dar aici așa a luat el alte denumiri, introducere. Trebuia să le fac într-o singură pagină export. Scuze, chiar e bine de văzut. Am să șterg salvarea asta pentru că nu-mi place. Asta. Nu. Care poate fi și chiar ca un index, da? Sau toate paginile într-unul singur, da? Nodurile sub noduri. Foarte frumos și creează și pagină web. Sau o singură pagină cu Ctrl-A, copiez toată structura, încerc să exportăm într-o singură pagină, export, HTML, link, nu, într-o singură, o să las linkuri, ok, pe pagină web. Și voi face așa aici, în 2022, voi crea un folder numit web, webpage, și dau salvare. Ia să vedem, avem un index, iată, cam așa arată nodurile exportate. Ele pot fi după aceea formatate. Ctrl-A, copii și le pot introduce mai departe în Word. Și formatez textul. Nu poate face export în format doc. Pentru imagini și grafice e de recomandabil să fie. Și aici fac formatările. Mi-aduc fonturile la 12. Time New Roman. Voi
dezafecta toate aceste formatări implicite și la lucru. Sigur, toate astea trebuie regândite. Linkurile, da, foarte ușor se poate construi, nu salva. Da, cam asta este. Deci avem două aplicații foarte drăguțe, care pot fi portabile, unde aici la dizertație, deci eu am și Eritrea, iată, aici este cu licența, deci încă o dată, la portabil BIM, și se dar l-am deschis de două ori, scuze. Deci metoda mea, ce-am lucrat. Cam așa arată. Mulțumesc frumos!